Bună tuturor, sunt Evelin de 36, vă regăsiți la al treilea episod de Minecraft. Astăzi o să construim casa, sigur. Da, știți că în episodul trecut ne-am rătăcit și apoi am ajuns aici și am adus câinele. Și nu mai am, înseamnă că a rămas tot acolo. Doamne. Să nu zici că mi-a rămas tot acolo și sper să-mi rămână tot acolo. Yes! Mi-a rămas tot aici. I-am luat chestia de acolo. Da, iau una de asta. Dar și trebuie să ne grăbim cât mai repede. Pentru că nu pot numai 15 minute să filmez și sper să gătăm casa. Doamne, de să gătăm casa. Da, Doamne, dă să gătăm casa. Așa. Stai mai aici, mama, jos, mama. Bă, prostule. Așa. Acum luăm tot lemnul care îl avem aici. Și luăm asta și punem astea. Dar nu știți cam... What? Așa am făcut un crafting table. Să facem sobă. Și acum să punem. Așa. Construim casa aici. Stați un pic. Așa. Hai. Stai să dau sunul încet. Gata. Da, se face ziua. Nu facem foarte mare, vă zic de acum. Și dacă nu pot să gata în episodul următor. Destul de pentru că nu locuiesc numai eu aici. Așa că nu are rost să fac mai mare. Nu văd rostul. Bucurați-vă și voi să gătăm. Upsi. Da. Vreau să filmez mai devreme, dar... Uai, deci trebuie să ne ducem să luăm asta pentru că putem face patul. Da. Mori. Tu, nu-ți rușine tu să nu mori. Vai de mine. Da, și să știți că după ce gătăm casa asta, noi nu o să mai avem ce să mai facem pe mapa asta. Sigur nu o să mai avem ce să... Bine, poate mai intru așa și mai facem noi câte ceva. Să știți că mergem mai pe serie de Minecraft, dar pe creativ. Pentru că mi-am băgat moduri și vreau să vă arăt și vouă. Mi-am băgat moduri cu toate porcăriile și cu mașină și cu toate porcăriile și vreau să vă arăt și vouă. Și să-mi lăsați în comentarii dacă doriți, dar eu chiar vreau să fac, dacă nu dați... Da, azi am fost la cineva, adică la vărul meu și l-am întrebat, vrei să ne băgăm moduri? Și el a zis da. Și eu am zis nu, hai, și am zis instalează ăla și lui a plăcut foarte mult și... Nu. Și mie mi-a plăcut foarte mult și vreau să vă arăt și vouă. Upsi. Hai mă că nu mai pot filma mult. Sper să mă ajungă asta tot.
o să-mi ajungă, cred. Of, Doamne! Sper să nu mai cad încă o dată. Sper să nu se audă câteva bubuituri, dar n-am ce să vă fac pentru că cineva taie sau nu știu cum se numește, creapă, nu știu ce face, face ceva la lemne, creapă. Da, și nu ne ajunge. Foarte fain. Foarte, foarte, foarte fain. Dați că pe aici o să fie ușa. Aici vreau eu să fie ușa, aici o pun. Așa îmi dorește sufletul. Unde-i cocoța, băn? O să fiu eu. Hai să facem cu piatră. O să arate fain? Eu cred. Haideți să facem cu piatră. Pentru că o să arate frumos. Sper. Să nu vă supărați că facem pe piatră, dar pierdem foarte mult timp până adunăm lemn. Normal. Și episodul următor o să fie... Sper că nu s-a auzit un strigăt. Cred că s-a auzit, dar eu sper să nu. Dar m-a strigat cineva. Și m-am supărat pentru că a făcut asta. Dar vă mai zic o dată, sper să nu să fie auzită. E bine că am gătat și casa, mai punem pe el ce mai avem de pus. Așa. Acum luăm astea, facem un pat, luăm așa, spargem asta, spargem asta, așa. Prima și prima luăm torțele, una acolo, una acolo și una acolo. Așa. Of. Așa. Așa să ne fie cald. Între ghilimele cald. Trebuie să punem iarăși de la început. Așa. Mai avem un chest. Deci totuși eu vreau să facem ceva. Prima și prima oară până se face tot. Că mai avem de filmat, mai avem timp să dăm copaci. Pe seria aceasta de Minecraft nu cred că o să mai postăm. Ba, o să mai postez, pentru că vreau să fac și o fermă. Adică nu, o fermă vreau să fac așa unde să-mi bag calul și cățelul, dacă nu gata în episodul ăsta, să gata în episodul viitor. Așa, mi-ajung 10 lemne. Poate vă gândiți ce vreau să fac cu ele. Da. Vreau să fac
Torce să mergem la minat. Că mai avem puțin timp. Stați un pic. Da, trebuie să facem și o ușă. Punem de aia pentru că nu. Punem așa 31. Chiar dacă nu trebuie atâtea, dar vreau să fac torțe. Să mergem la minut. Opa. Știți ce vreau să fac eu? Un tornacop de iron. Așa. Una de asta. Haideți că mai avem puțin timp, puțin. Stați că aici nu-i mină. Da, am găsit cărbune. Așa. Of. Unde găsim noi o mină? Și se pare că nu găsim mină. Da. Să mergem la casa noastră. Stai să vă arăt ce vreau să fac. Aici mergem. Stați, că mai vreau să fac ceva. În fine. Așa. Sper să pot să încercuiesc. Intră, mă, nesimțitule, acolo, mă. O, bun, și eu nu mai am... O, firari. Firar să fie. Și nu mai am nici mult timp de filmat. Ăla cum a ieșit? Ăla pur și simplu nu-i rușine. Doamne. Trebuie că fac o așa. Dar parcă putem să... Da, și cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să dați un like, să vă abonați. Cu voi a fost la de 3, pa, pa!